Istoria Lugojului începe în 1334, când orașul e amintit pentru prima dată ca parte a regatului Ungariei. În 1658 va fi ocupat de Imperiul Otoman. În anul 1718, prin pacea de la Basarowitz, Banatul și Lugojul vor deveni parte din Imperiul Habsburg. După acest moment, în partea dreaptă a râului Timiș se dărâmă zidurile vechii cetăți conform tratatelor de pace. În partea stângă încep să vină primii coloniști germani, astfel ia naștere o nouă localitate, Lugojul German. Probabil, acum sosesc și primele familii de evrei. Recensământul din 1733 arată că în Lugoj erau 46 de evrei conduși de Isaac Beuth. În 1780 ia ființă comunitatea evreiască, numărând circa 80 de persoane. De asemenea, la cererea acesteia, autoritățile desemnează un loc pentru înmormântarea a evreilor. Comunitatea evreiască înaintează în 1791 o cerere pentru ridicarea unei sinagogi. Aprobarea sosește cu numeroase restricții. Casa de rugăciuni urma să fie în interiorul unei curți, nefiind aprobată construirea ei la stradă. În 1793, Lugojul german și cel românesc se unesc într-o singură localitate. Tot acum va fi clădită o mică sinagogă pe un teren cumpărat de comunitate. La începutul secolului al XIX-lea, aici va fi oficiat primul rabin al Lugojului, Zvin Oppenheimer, originar din Timișoara. În 1833 este amintită pentru prima dată școala evrească. Tot în această perioadă, în 1842, un incendiu distruge mica sinagogă. Comunitatea va primi aprobarea înălțării unei noi sinagogi la stradă, neavând totuși voie să fie mai înaltă decât clădirile din jur. Inaugurarea noii sinagogi are loc în mai 1843. Organizându-se o impresionantă serbare la care ia parte și primarul Gheorghe Pal. Sinagoga are fațada în stil guasimor, un basorelief pe care este gravat decalogul, este așezat în partea de sus a fațadei. În sinagogă pot încăpea 400 de bărbați și la balcon 200 de femei. În 1903, în sinagogă, a fost introdusă o orgă. Dintre cele preconizate de revoluționari a fost și emanciparea populației evreiești. Din nefericire, în mai 1848, trupele austriece pătrund în oraș, învingând Revoluția. Începând cu 1868, prin presiunea noilor legi votate de Parlamentul de la Pesta, în 1867, prin care evreii sunt emancipați, majoritatea membrilor comunității evreiești din Lugoj vor trece la ritul neolog occidental. La 4 septembrie 1907, în curtea comunității, se inaugurează noua școală care avea pe lângă sălile de curs, sala de gimnastică și muzică și două terenuri de tenis. În 1909, școala avea 215 elevi. O statistică în pragul Primului Război Mondial ne arată că la Lugoj erau 1800 de evrei, formând 550 de familii și reprezentând 9% din populație. Dintre aceștia, 173 au luptat în armata austro-ungară, 11 pierdându-și viața. Sfârșitul războiului a însemnat o importantă schimbare în istoria Lugojului și Banatului prin unirea cu România în 1818. Din 1919, școala evrească devine școala primară izraelită. Limba de predare va deveni română. În anii 1930 apare o organizație sionistă Gorgodia. Un alt eveniment major pentru comunitate în anii 1930 a fost desfășurarea la Lugoj al celui de-al 12-lea Congres al Uniunii Comunității Evreiești de rit neolog din Ardeal și Banat. 31 mai – 1 iunie 1936. Secolul al XIX-lea și prima jumătate a secolului 20 au însemnat o integrare perfectă a evreilor în peisajul micului oraș de provincie, ei devenind una din roțile importante de care depindea funcționarea urbei. O statistică din 1919 ne prezintă ocupațiile populației evreiești. Astfel, avem 40 de funcționari, 15 avocați, 15 meseriași, 10 muncitori, 6 meșteri, 5 ingineri, 4 medici, 4 funcționari de stat, 3 învățători și 2 scriitori. Din mulți, 280 sunt comercianți, vânzători de textil, bijuterii, ceasuri, papuci, parfumuri, sticlărie, lumână, jucării, franci, chimicale, cereale, feroase, electrice, păsări, lemne de foc. Avem farmacii, bacanii, măcelării, hoteluri, băi cu aburi, brutării, ateliere foto, cofetării, cafenele, librării, birouri de turism evreiești. Se remarcă și în activitățile din industria lemnului și industria muraritului. De amintit sunt oameni ca Isaac Beuth, care a înființat Banca Cărășeană, sau Dr. Emanuel Newman, care a donat terenul și o parte din banii necesari pentru construirea Spitalului de Adulți în 1918. Astăzi, Spitalul Municipal.
La sfârșitul anilor 1930 sunt tot mai numeroase semnele unei schimbări a transformării acestei vieți pașnice într-o mare de ură. Odată cu venirea la putere a lui Ioan Antonescu și a legionarilor, la sfârșitul anului 1940, politica antisemistă devine politică de stat. Legile rasiale ale guvernului Antonescu 1940 schimbau complet modul de viață al evreilor din România și Lugoj. Ele însemnau desființarea tuturor organizațiilor religioase, culturale și sociale evreiești. Proprietățile comunitare au fost confiscate, școala din Lugoj e rechiziționată, biblioteca și mobilierul sunt devastate, arhiva este arsă. La fel s-a întâmplat cu proprietățile private, fabrici, magazine, locuințe, pământuri, ferme. Evreilor le-a fost interzis să posede aparate de radio și biciclete, le-a fost interzis să-și exercite profesiile de avocat și medic. Sfârșitul anului 1940, Antonescu comasează comunitățile evreiești în câteva centre ce pot fi mai ușor controlate. La Lugoj sunt aduși toți evreii din Comitatul Caraș. Odată cu intrarea României în război, au devenit tot mai clare intențiile lui Ion Antonescu cu privire la viitorul evreilor. La Lugoj au fost aduși în vagonete de vite peste 250 de femei și copii evrei din Dorohoi, Bucovina de Nord și închiși în clădirile înconjurate cu gard ale comunității. În această perioadă, populația masculină evreiască va fi obligată să efectueze muncă forțată în folosul urbei, iar începând cu toamna anului 1941, evreii din Lugoj, care au împlinit vârsta de 18 ani, au fost trimiși în lagărele de muncă. Anularea politică din 23 august 1944 înseamnă și anularea legilor antievreiești. Treptat, bărbații se întorc acasă și toată lumea dorește întoarcerea la normalitate. Odată cu sfârșitul războiului, fiecare încearcă să-și refacă viața din perioada interbelică. Vor fi reînființate asociațiile evreiești, se redeschid vechile afaceri. Din 1947, după instaurarea definitivă a comunismului în România, evreii, în egală măsură cu românii, au primit o nouă lovitură care le distruge modul de viață, desființând asociațiile nou înființate și confiscând din nou proprietățile. Comunitatea se rărește prin emigrare, în special în Israel, și prin căsătoriile mixte, astfel, azi ea e pe cale de dispariție. În 1947, la Lugoj, trăiau 1620 de evrei, în anul 2000 mai erau 35. În privința viitorului, să-l cităm pe Ladislau Blo: nu prea văd niciun viitor al comunității, căci majoritatea membrilor comunității sunt persoane peste 60 de ani. Tineri evrei la Lugoj practic nu mai există. Cred că în total sunt cei doi nepoți ai mei și încă doi, deci în total patru, care și ei sunt doar pe jumătate evrei.